Biblia. Din mii și milioane de volume. Din tot ce omenirea scris cândva. Mai scumpă decât orice pe lume. E Cartea Sfântă, Biblia. Prin ea cunoaștem azi pe Creatorul. Prin ea cunoaștem tot ce a făcut. În ea se oglindește viitorul și miile de viacuri ce-au trecut. Prin ea vorbește Domnul omenirii și spune să se întoarcă din păcat. Din ea țâșnesc izvoarele iubirii și sângele ce ne-a răscumpărat. Ea nu e o carte ca și celelalte, ea e cuvântul purul sfânt. E taina lucrurilor prea înalte ce ne-a lăsat-o Domnul pe pământ. Și cartea aceasta plină de îndurare îmi spune mie că-s un păcătos, că eu eram sortit pentru pierzare, dar că în locul meu muri Hristos. O, câtă pace, câtă fericire în cartea aceasta sfântă am găsit! Oceane mări și fluvii de iubire în sufletul meu gol au năvălit. Viața mi-a umplut-o de lumină și în pieptul meu un cer întreg a pus. M-a ridicat din pulberea de tină și mi-a îndreptat privirea spre Iisus. Mi-a dat putere să-mi iau crucea în spate, mi-a dat ce alte cărți nu pot să-mi dea. Izvor de pace și de bunătate am câștigat citind mereu în ea. O, carte sfântă, Biblie divină, te-oi adora și te-oi iubi mereu. Pe calea îngustă tu îmi ești lumină și pașii mi-ndrept spre Dumnezeu. Prin cartea aceasta poți primi iertare și tu, ascultătorul meu iubit, și viața ta va fi o binecuvântare, așa cum tu nici când nu te-ai gândit. Și vei vedea că Domnul e iubirea și îl vei simți lucrând la viața ta, descătușat de pofte și de fire, pe el cu bucurie îl vei urma. O, nu respinge harul mântuirii, nu refuza chemarea ce-o auzi, întoarce-te din besna rătăcirii și nu încerca de Domnul să te ascunzi, căci soarele și luna vor dispare, se vor topi și ceruri și pământ, dar neclintit rămâne va în picioare pe veci de veci al Domnului cuvânt. Amin.